going to say this to the people, not so much the people in the audience, the people sitting in my mind. Donde está los digits, do DJ rap. Bring the sounds of the people in a white truck, bumping on a road bump, swung into a tree stump. Tweeter got the back door, slammed into a dirt lot stop with the cable running out the backside, disconnecting. If you had a chance, you wouldn't even stop denying. Those stars ain't out of hand, we'll stop them all supplying. Budapesta s-a dovedit a fi o gazdă foarte bună pentru campionatul european de automobilism Formula Renault 2.0. Desfășurată în premieră într-o țară est-europeană, competiția a atras pe Hungaroring un număr impresionant de spectatori care timp de două zile au inundat drumurile de acces către circuit. În capitala Ungariei a fost depășit de altfel recordul de asistență, fiind înregistrate peste 210.000 persoane. Pilotul brașovean Mihai Marinescu, component al teamului District Racing România, alături de colegul său de echipă, spaniolul Aleix Alcaraz, s-a prezentat la etapa a treia din campionatul european, hotărât să spargă ghinionul care l-a privat de rezultate pe acest început de sezon și să confirme potențialul pentru marea performanță. Dată fiind apropierea dintre România și Ungaria, Mihai s-a bucurat de simpatia publicului, fiind unul dintre cei 37 piloți urmăriți cu mare interes. Sunt emoționată, ca să vă spun drept, nu este una dintre preocupările mele principale, vă imaginați, dar pe de altă parte mă bucur să văd că participăm și noi, că Mihai Marinescu participă și astăzi și mâine și am venit să-l susținem. Mihai Marinescu și-a început weekendul de la Hungaroring cu multă determinare și voință. Pilotul român împreună cu team managerul Bogdan Marinescu s-au angajat la o muncă intensă, verificând diferite variante de setare și urmărind cu atenție detaliile de reglaj. Primele două sesiuni au constituit un bun prilej pentru Mihai să se acomodeze cu circuitul maghiar. În prima sesiune, Mihai Marinescu a obținut al 14-lea timp, iar după amiază, după mici ajustări ale pilotajului, a urcat până pe locul 4. Ziua a doua, tot de probe libere, a adus și prima satisfacție, pentru că brașoveanul a reușit să ocupe locul întâi, stabilind noul record al pistei maghiare, 1 minut 43 de secunde 8 sutimi. Mihai Marinescu nu a reușit ca în sesiunea oficială de calificări să obțină timpii care l-au adus pe primul loc vineri. Motivul a fost aglomerația extremă de pe pistă, prin care B1 a reușit să-și facă loc pentru a realiza un tur nederanjat de alți concurenți. Cu toate acestea, Marinescu a obținut timpul 8 și locul 8 pentru grila de start a primei curse și aceeași poziție pentru startul celei de a doua. Cursa a fost o reușită. Mihai Marinescu, numărul 29 de concurs, a luat ca de obicei un start bun, a evitat cu inteligență accidentul din primul viraj, intrând în turul 2 de pe poziția a doua, moment în care pe pistă a intervenit safety car-ul. La restart, Mihai a făcut o mică eroare în primul viraj, blocând roțile pe frânare și a pierdut locul 2. De pe poziția a treia, Marinescu s-a distanțat de urmăritori și a încercat cu calm să recupereze poziția secundă. Hungaroring este însă un circuit care nu permite ușor depășirile. Mihai nu a riscat și a trecut linia de sosire pe locul al treilea. A fost o cursă foarte frumoasă, am plecat de pe locul 8 și am terminat pe locul 3. Am depășit mulți piloți și sunt foarte, foarte mulțumit de acest rezultat. Mâine te mai așteaptă o zi
fructoasă, cred. Mâine plec iarăși de pe 8 și sper să termin tot așa ca și astăzi pe podium. Și mă bucur că am participat la o etapă, la această cursă, unde Mihai Marinescu a făcut podium, unde a plecat de pe un loc 8, foarte complicat, și a reușit încă din prima curbă să ajungă pe locul 2. În final a terminat pe locul 3, este foarte important în momentul de față acest rezultat. Mă bucur foarte mult că am fost prezent și că am reușit să iau parte la această etapă, mai ales că a fost și de succes. Este un lucru îmbucurător și trebuie să ne bucurăm pentru acest lucru. Tricolorul României a fost înălțat pe catarg. Aici există presă din toată lumea, competiție europeană, toate țările sunt prezente aici. Este păcat că în România nu este destul de mediatizat, destul de sprijinit, pentru că, până la urmă, Mihai Marinescu nu reprezintă doar Brașovul, reprezintă România, iar tricolorul este mândria noastră națională. Să sperăm că poate cineva o să se trezească totuși, o să facă mai mult decât se întâmplă acum, în afară de noi și primăria și alți sponsori care îl sprijină în momentul de față. Se pare că un circuit de Formula 1 va fi construit și în țara noastră, mai exact la Târlungeni. Ideea aparține de mai mult timp actualului primar al localității în cauză, prezent și el la regalul cailor putere pe patru roți de la Hungaroring. Mihai a făcut o cursă extraordinară, chiar din primul tur a atacat în curba, a ieșit pe exterior și de pe poziția 8 a trecut locul 2. Era frumos dacă termina chiar pe 2, dar oricum podium e podium, era un concurs unde sunt echipe puternice. Ceea ce m-a bucurat, aici este o pistă mai lentă, deci ceea ce se va face la Târlungeni, sperăm că va da un imbold automobilismului românesc și va fi o pistă mai lungă, deci va fi de 5,5 km, că cea de aici este are numai 4300. Așteptăm potențialii oameni de afaceri și investitori să vină să se alăture, să facem în centrul României o pistă adevărată unde să vină toți oamenii iubitori de automobilism. Pilotul brașovean Mihai Marinescu obține așadar la Budapesta prima clasare pe podium în campionatul european Formula Renault 2.0. Cu rezultatele de pe Hungaroring, Mihai a avansat în clasamentul juniorilor până pe locul 5, la numai 3 puncte de podium, fiind în același timp al 11-lea în clasamentul general absolut, foarte aproape de primele poziții. În clasamentul pe echipe, teamul District Racing România acumulează 23 de puncte și se află pe poziția 6-a. Următoarea etapă din campionatul european Formula Renault 2.0 va avea loc la începutul lunii septembrie la Donington Park în Marea Britanie. Gonna say this to the people, not so much the people in the audience, the people sitting in my mind. ¿Dónde está los digits do DJ rap? Bring the sounds of the people in a white truck, bumping on a road bus, running to a tree stump, tweeter by the back door, slamming to a dirt last stop. Cable running up a backside, disconnecting. If you had a chance, you wouldn't even stop denying. Ghost stars ain't a hand, we'll stop them all to cry. I'm just gonna talk this one, I just gonna say this to the people, not so much the people in the audience, the people sitting in my mind. ¿Dónde está los digits do DJ rap? Bring the sounds of the people in a white truck, bumping on a road bus, running to a tree stump, tweeter by the back door, slamming to a dirt last stop. Cable running up a backside, disconnecting. If you had a chance,